Când îți vine niște cumpărători de ăștia la apartamentul tău, păi nici nu știi ce să-i faci. N-am mai văzut așa. Masă culoare albă. Nu știu cum nu arată. Și fost un pic mai întunecos ceva. De acum mai la modă e negru culoarea. Albă, parcă... Nu știu. E masa asta așa e de neagră. Eu aș vrea ceva în culori mai deschisă, alb ceva. Asta e plită, da? Aici se face mâncare. Pe asta? Asta e sticlă. Nu pot înțelege cum aici se face mâncare. Că noi pe focul. Unde e focul? E pe gaz, da. Eu am văzut acum așa, sunt de astea din sticlă, așa, inducții, ușor să șterge și arată așa frumos. Astea pe gazele de mult nu se pune. Peretele este, eu nu știu dacă el aici trebuiește. Deși voi n-ați făcut să fie împreună bucătărie cu antreul, trebuie de-l spart și trebuie ghesuiala asta aici, nu știu, să fie deschis aici, tătă vreau, înțelegi? Și aici e deschis, da, așa, parcă aș vrea să și ușă, știi, să fie închis aici când intru. Nu știu cum. Dar podul ăsta, iată, eu nu știu, deși nu s-a putut să-l faci pur și simplu alb, pod alb. Și-a trebuit tot decorul ăsta aici, eu nu înțeleg. Și podul ăsta așa, tot alb și nimic altceva, știi, parcă să șeri ceva, o decorațiune, ceva, știi, niște ceva, parcă n-aș vrea să fie simplu așa, curat, fără nimic. Parcă să șeri niște elemente decorative, ceva, așa mai tare îmi place. Dar așa eu nu știu cum e simplu.